Să-l ascultăm pe Leo Strizu. Această întâlnire cu FC Botoșan câștigată 3-2, putea fi chiar 4-2 în final, dar... Cred că putea fi mai mult, dar în primul rând sunt bucuros pentru băieți, sunt bucuros și pentru mine, sunt foarte bucuros cum am fost primit. Felicit băieții. Deocamdată cred că cel mai important lucru pentru mine, din ce am observat, sunt două aspecte. Acei tineri care am început să promită, este Miculescu, prima repriză a jucat foarte bine, și Tavip și Popescu, intrarea lui Pantea, care cred că știți că eu sunt adeptul jucătorilor tineri în permanență. De fapt, la Steaua sunt foarte mulți tineri. Cred că jocul nostru s-a văzut că am venit doar să câștigăm, nu vroiam altă variantă. Cred că poate la golul 2, dacă eram un pic mai atenți, nu-l primeam. Dar în rest, tot ce ne-am creat, am pus pericol pentru... Acolo au fost pericolele cele mai mari. Partea lui Pantea, a fost Crețu prima dată, apoi Pantea în fața lui. Da. Acolo a venit pericolul. Jocul te așteaptă greșeala, e normal, dar v-am spus, pentru că fiind adeptul jucătorilor tineri, e normal să le dai șansă. V-am spus, pentru mine îmbucurător e faptul că Miculescu se pregătește bine, are atitudine bună și va fi o variantă foarte, foarte probabilă. Cum a gândit staful cele două schimbări de la pauză, dincolo de faptul că staful a fost destul de inspirat prin introducerea lui Juma? Am să vă dau foarte multe argumente pentru aceste schimbări. V-am spus, am enumerat una singură, v-am spus Crețu cu Pantea, pentru că Pantea este un jucător, trebuie să ținem cont, anul trecut sau anul ăsta a fost component al lotului României pentru campionatul european. Deci trebuie să le dai în permanență, trebuie să le dai și lor încredere. Miculescu, iarăși, v-am spus, se pregătește foarte bine. Omrani, încep să vă explic, asta vă interesează. Omrani va juca pentru că stă următoarea etapă cu Companio. Iar ultima schimbare, Enjumada, în care trebuia să blocăm și aveam nevoie de travaliul lui. Ritm intens pentru acest joc. Vă așteptați să fie atât de intens? După această pauză mă așteptam să fie un joc mai închis, dar să știți că a fost un joc foarte deschis, pentru că noi ne-am propus să venim să câștigăm și să înscriem. În orice condiții? Adică inclusiv să luați două goluri? Am luat două goluri, dar puteam să dăm vreo 5. Mai greșim. Astea se vor corecta în timp. Ați reușit după prima partidă să-l țineți în frâu pe Mihai Pintilii pe bancă? Credeți că ați reușit să-l temperați? Era ca un leu în cușcă la un moment dat. E normal, v-am spus că este colaboratorul, sau de fapt suntem colaboratori și cu Pinti și cu zic că îmi scapă numele acum, cu ăștia care l-am crescut, eu cu Filip, numeros. Da? Și atunci fiecare, n-am cum să-i opresc pe fiecare trăiește cum crede el și așa mai departe. Pinti, care trăiește mai mult ca toți, da? L-am stăpânit cu greu, dar de acum o să încercăm să vorbim, o să vorbesc la școala de antrenori, să introducem un paragraf în care să încercăm să facem ceva asemănător cum avem centura de siguranță la mașină sau un avion, să o punem și la noi pe bancă. Știm că nu ați fost la meciul de la Craiova, însă trebuie să vă întrebăm și despre acel incident în care a fost implicat Omrani. Este adevărat că a fost amendat, pedepsit, pentru că a spart o ușă? Nu știu, n-am fost informat. Da, și așa a apărut informația că ar fi luat un... Nu știu, n-am... Deci nu a fost pedepsit. Nu a fost pedepsit, dar nu știu de incident. Bun, Tavi Popescu, ascensiune în ultima perioadă și astăzi un joc foarte bun, de pasă, de gol, de la golul 2, mingea pornește de la el spre Olaru. Cred că jocul lui, acum în ultimele etape, va fi din ce în ce mai bun. Este meritul lui Pinti, pentru că începând de la meciul cu Rapid, i-a dat foarte multă încredere, copilul s-a atașat, a ascultat și cred că pune în practică tot ce a lucrat cu Pinti.
Olaru ne spunea la conferința de presă de ieri că își dorește 3 victorii din 3 cu Botoșani. Cum veți trata următoarele două întâlniri? Este o perioadă mai specială cu 3 întâlniri cu Botoșani, mai puțin de 3 săptămâni. Va fi mult de muncă, mai mult psihic, pentru că acum nu ai ce să mai faci. În aceste 2-3 săptămâni nu prea mai ai ce să faci, în care echipa va trebui să asculte foarte mult și să încercăm să facem un joc în care să mergem numai la victorie. Că vor fi victorii categorice sau vor fi victorii mai grele. Țineți cont că trebuie să jucăm și cu Târgoviște și cu CFR Cluj. Două echipe care sunt puternice. Mulțumim! La revedere! Spectacolul continuă. Da. Să-mi spuneți dacă am înțeles bine. Miculescu a intrat bine în prima repriză. A jucat bine în prima repriză, Ilie. Da, cred că așa s-a pronunțat. Cred că așa a spus. Miculescu a intrat în minutul 67. Ieni, spuneți ceva, că sunt confuz. Avea ceva emoții, n-a mai fost de mult în situația asta. Mă rog, e totuși... A fost o surpriză și pentru el că a fost numit în poziția asta, e de înțeles, da, nu. Da, a avut emoții, s-a văzut, da, și n-a reușit să gestioneze foarte bine. I-a încurcat oamenii din staff. Da, n-a reușit să gestioneze foarte bine. Eufemistic spus, n-a reușit să gestioneze, da, frumos spus, da. Da. Nu, păi, ce să spun. Și schimbarea, poate? Da. Spuneți-mi voi, băiatul ăla. Da. Ce dureros, dacă ar fi emoțiile, e de înțeles. Dacă nu sunt emoțiile, e dureros că el face parte din club, nici nu trebuie să-i înveți. Adică dacă era un antrenor nou care a venit acum 3 zile din altă țară, poți să spui, da, nu-i cunoaște. Dar dânsul face parte din club de ani de zile și ar trebui să-i cunoască fără niciun fel de problemă. Poate sunt doar emoțiile, așa cum spune Mista. Da. E posibil, nu știu, Cristi, e posibil. Nu, dar e clar că nu. E clar că Pintilie este omul care antrenează efectiv. A fost panta echipă bună cu centura de siguranță. Aia e bună. Aia, da. Excelentă aia. Ca să nu se mai scoale cei care nu au voie să scoale, da, de pe bună bancă. Bună de tot. Bună, bună de tot. Pentru că e și autoironia. Atenție în povestea asta. Nu e o simplă pantă. E bună aia. E excelentă. Da. Aici trebuie să-i dăm. Dacă s-o fi gândit la ea, dar în orice caz bună. Bună povestea asta. A insistat pe Miculescu că s-a antrenat bine, că... Problemele la FCSB, după părerea mea, sunt la un moment dat de calitate individuală, nu atât de sistem. Adică de felul în care este așezată echipa în teren, de ce li se spune că trebuie să facă, cât momentele în care apar defecțiunile individuale. Bine. Bun găsit! Începeți... Bine, ați început bine această partidă cu FCSB, ați înscris, ați egalat apoi după ce ați fost conduși, însă n-ați reușit să luați măcar un punct. Cum ați trăit dumneavoastră această partidă și unde s-a făcut diferența? Sigur, am trăit la intensitate fiecare moment al jocului. Așa cum a spus, am marcat, am primit 2 goluri, după aceea am egalat, am avut situații... Zic eu că am făcut un joc bun, poate prea deschis în anumite momente și cu oarecare naivitate care ne-a costat golul 3. Acestea au fost indicațiile transmise de pe bancă? Poftim? Zic, acestea au fost indicațiile transmise de pe bancă? Să fie un joc deschis? Să atacați? N-am înțeles întrebarea. Dacă acestea au fost indicațiile pe care le-ați transmis... ca jocul să decurgă așa, că ați spus că ați jucat deschis. Da, sigur că da, ne-am dorit în fiecare moment să dăm o replică puternică adversarilor. Poate, cum am spus pe undeva, parcă am fost prea deschiși în anumite momente, când, mai ales după 2-2, trebuia puțin să închidem jocul, dar deja modificările erau pentru sistemul atacului, pentru faza de atac și am venit mai greu în faza a doua. Credeți că, nu știu, se putea mai mult dacă era mai multă încredere în echipa dumneavoastră? Pentru că au fost și niște rezultate care cred că într-un fel le afectează un pic și psihicul jucătorului. Sau nu s-a putut? Nu mai are rost să vorbim de trecut. Cert este că anumite momente din joc ne dau speranță că suntem
în creștere ca nivel de joc și ne dorim ca pe viitor meciurile următoare să fim mai închegați în relațiile de joc și să avem, ca și în seara asta, o atitudine pozitivă și mai tot timpul puși pe harță, ca să spun așa, în glumă. Jucătorii dumneavoastră s-au împărțit în două tabere. Unii se gândesc la retrogradare, alții se gândesc în continuare la play-off. Dumneavoastră în ce tabără sunteți și... Păi suntem... Care este realitatea? Da, realitatea este că suntem între două curente. Unul este al meciurilor care ți aduc puncte și te pot urca în clasament și stai relaxat. Ne câștigând meciuri, ne câștigând puncte, te poți ușor, ușor, să spun, scufunda în zona periculoasă a clasamentului. Patronul spunea în glumă că dacă va fi învins de 3 ori de FCSB, va pune lacătul. Reușiți să îi învingeți pe cei de la FCSB în meciurile următoare? Trebuie, sigur. Sigur că vom fi un adversar foarte dificil pentru FCSB, așa cum recunosc și ei, de fapt. Că nu le este niciodată ușor la Botoșani, așa cum nici nouă nu ne este ușor când jucăm la București. Vă mulțumim!